Frumoși mei gemeni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit! Astăzi facem etalarea pentru luna iulie. Să vedem care e treaba cu iubirea și cu bănuții pentru această perioadă. Începem ca întotdeauna cu cei care aveți deja o relație. Așa că, hai să vedem care este atmosfera în luna iulie pentru gemenii care au deja o relație. Judecata, 2 de spade și îndrăgostiții, foarte interesant. La capătul cărților, 2 de bâte. Unii dintre voi, dragii mei, cei care aveți o relație, sunteți aici într-un impas, îmi vine să spun. Îndrăgostiții ne pot arăta imaginea unei relații sau a unei căsnicii într-o cumpănă, da? Într-un, hai să numim blocaj, dacă vreți. Relația voastră este într-o nu m-aș duce la stagnare, este vorba despre un blocaj de aia spun cumpănă, o răscruce de drumuri, da? Nu cumpănă așa cum se înțelege în românește. Suntem în răscruce de drumuri cu relația noastră. Aici, judecata, în primul și în primul rând, judecata, cuvântul judecată înseamnă critică, înseamnă acele acuzații care le aducem celuilalt, da? Ca și cum îl scoatem la tablă toată ziua, bună ziua. Poate fi vorba despre asta. Judecata este și cartea împăcării. Poate unii dintre voi v-ați dat o șansă relației, însă 2 de spade. O șansă, ați dat șansa, o nouă șansă acestei relații, dar relația oricum era blocată, oricum era în șahmat relația. Aici nu e vorba despre o relație fluidă, aș spune, nu este vorba despre o relație unde să existe o comunicare sănătoasă. Bineînțeles că nu e pentru toată lumea, atenție, da? Este imaginea unei șanse cu speranțe într-un fel sau altul, pentru că aici, dacă vor avea loc schimbări în interiorul ambilor parteneri și aleg să se deschidă, da? Aleg să se deschidă, să comunice cu adevărat, ca să nu zic din suflet, pentru că 2 de spade ne arată. Aici nu se vede, în aceste de cărți nu se vede aceeași imagine, însă în tarotul clasic avem o persoană cu mâinile încrucișate deasupra pieptului, da? Poate să ne arate imaginea unor persoane închise din punct de vedere emoțional. Nu vor să vorbească despre sentimente, despre emoții, despre ce se întâmplă în sufletul lor în legătură cu relația lor. Nu. Aici fiecare alege să trăiască cumva din inerție în această relație. E o chestiune de alegere aici, ca și cum în luna iulie poate sunteți expuși, relația voastră este expusă la schimbări sau este, supusă la schimbări, asta vreau să zic și eu. De fapt, este supusă la un test, o probă, da, o provocare de comunicare sau care are legătură cu a comunica pentru a vă trezi odată. E vorba despre, ok, dacă vreți ca relația voastră să fie diferită, că tot poate ați mai dat o șansă, va trebui să vă treziți la realitate, da? Judecata arată trezirea din morți, cum ar veni, ca să facem altfel lucrurile în relația noastră. Nu putem să mai stăm tot încrucișați și să nu vorbim real despre ce se întâmplă în relația noastră. Nu putem să păstrăm relația și să rămână constant
să fim constant într-o răscruce de drumuri, să nu știm e mai bine la stânga, e mai bine la dreapta cu relația noastră. Trebuie să, pur și simplu, să ne dăm voie să începem să facem altceva sau altfel ca să găsim rezultate. Nu să stăm în aceeași cumpănă, în aceeași răscruce de drumuri. Cine știe cât timp de acum înainte, da? Este un soi de imagine a eliberării pentru cei care, într-adevăr, vreți să fie altfel relația voastră, aveți șanse, bineînțeles, să alegeți să vă deschideți, să alegeți să nu mai existe doar judecată sau critică între voi doi, ci să existe un soi de apropiere sufletească. Îndrăgostiții sunt imaginea persoanelor care comunică, da? E cartea gemenilor. Îndrăgostiți e cartea voastră, e cartea comunicării. Da. Da, aici avem non-comunicare. Aici avem comunicare doar cu critică, acuzații, judecăți și așa mai departe. Și aici vorba despre ok. Avem un doi de bâte ca energie a relației voastre în această perioadă. Care este motivul pentru care stați în această relație? Aici avem ambițiosul. Sunteți amândoi ambițioși și vreți nu știu ce de la celălalt sau de la relația voastră. Nu e vorba de interese aici, nu văd interese. Dar aici întrebarea este care e motivul pentru care nu alegeți să comunicați sănătos, care e motivul pentru care nu vă deschideți și nu faceți schimbări în modul în care vă comportați unul cu celălalt, care sunt motivele pentru care continuați această relație. Foarte tare, eu am impresia că iubirea dintre voi doi a murit de mult sau ați omorât-o de mult. De mult, nu-i de acum. De mult, Cel puțin un an de zile, avem roata norocului, cel puțin un an de zile aveți de când e un mare vid, îmi vine să zic. Este o situație de du-te vino, poate să fie pentru unii dintre voi, sau o situație de bătrânească. Poate sunteți foarte în vârstă, cu alții dintre voi. Și ca și cum iubire, nu mai e iubire de o grămadă de timp, dar na, aia e. Am ajuns la o vârstă, ce să mai... Da. Dar dacă nu aveți o vârstă înaintată, aici e o chestiune de a medita. Da? Maturitate, introspecție, fiecare să-și facă propria introspecție și să se întrebe care e motivul pentru care rămâne în această relație, chiar dacă relația este bazată pe multe critici și judecăți. Și care e motivul pentru care nu iei o decizie. Dacă nu ești bine, sau nu sunteți bine în această relație. Da. Hai să vedem. Gemeni singuri. Care-i treaba la voi, dragii mei, în luna iulie? Din punct de vedere amoros pentru gemenii singuri. Nouă de cupe, rege de monede și as de spade, foarte tare la voi. 8 de spade la capătul cărților. Pare că unii dintre voi sunteți blocați în trecut într-o imagine sau o persoană infantilă. Ori tu în trecut te-ai purtat infantil și acum te simți cumva închis, șahmat, ți-ai dat șahmat singur. Poate fi pentru unii dintre voi.
Ai așa un soi de temere aici, da? De temere că nu o să iasă lucrurile bine, pentru că în trecut ai demonstrat sau, mă rog, ai arătat doar această imagine superficială și infantilă. Și ca și cum, ok, hai să văd cum trec eu busuiocul acum, că mi-am făcut singur rău, mi-am făcut singur șahmat, da? Pe o parte, asta este cumva starea ta, însă, pe de altă parte, există pentru unii dintre voi o persoană. Imaginea acestei persoane sau acestei relații pe care o aveți, știu că vorbesc despre cei singuri, imaginea acestei relații este foarte satisfăcătoare. Persoana pe care o ai din punct de vedere sentimental în viața ta este imaginea persoanei pe care întotdeauna ți-ai dorit-o. Ideea este de ce nu spui, de ce nu vorbești. Este o lună în care gemenii ar trebui să înceapă să deschidă gura, nu să mai stea aici blocați, indiferent că în trecut te-ai comportat ca un copil, dă dovadă de maturitate acum. Dacă într-adevăr există cineva în viața ta care îți place, care este ceea ce tu îți dorești, dă-i drumul, tată, nu mai sta pe loc, nu îți mai fie frică, aia este 8 de spade, poate fi imaginea fricii. Mi-e frică să acționez că nu știu, dacă mă refuză, dacă mulți de dacă care ni spunem, da? Geamănul nu este un arhetip, să zicem așa, fricos. Nu, dimpotrivă, el este foarte curajos, da? Are foarte mult tupeu să spună lucrurile, are tupeu să acționeze, doar că aici pentru unii dintre voi, da, dacă aveți așa un soi de traumă, între ghilimele, în imaginea voastră despre voi, aia e, dar puteți să vă îmbărbătați. Pentru alții dintre voi, dacă nu aveți pe nimeni, dragii mei, în această perioadă, mă rog, nu intrați în prima categorie despre care am vorbit, aici avem această imagine de siguranță de sine, de iubire de sine, de credință, încredere, în care e ca și cum acum sunt pregătit să mă deschid, sunt pregătit să accept, mă simt capabil să ies în lume, da? Să cunosc alte persoane. Bineînțeles că vin cu un bagaj, da? Vin, că toți am avut experiențe în dragoste, vin cu aceste bagaje, încă există un soi de vulnerabilitate emoțională pentru unii dintre voi, un soi de, hai să o numim frică, de-aia zic aici, există imaginea temerii, da? Dar vă văd cum vă îmbărbătați singuri, da? Este încrederea în propria persoană. Mi-e frică, dar am încredere în același timp. Te văd foarte jovial, te văd foarte deschis, te văd foarte curajos, te văd foarte mândru de cine ești și e foarte frumos așa. Nu avem imaginea egocentrismului, atenție, da? Să nu se confunde aici. Avem această persoană mândră că știe, își cunoaște valoarea, da? Asta e imaginea geamănului din această categorie. O persoană care merge cu capul sus, o persoană care nu are de ce să dea explicații nimănui, o persoană care știe cu adevărat ce merită. Doar că, bineînțeles, are și el și ea traumele ei din alte experiențe din trecut. Acel rege de monede poate fi imaginea unei persoane care apare în viața voastră și care, bineînțeles, să fie satisfăcătoare pentru voi.
pentru că este cam ceea ce voi căutați într-un partener de viață. Poate fi și asta, o interpretare așa foarte simplistă pentru alții dintre voi. Hai să vedem partea financiară, ce se arată în luna iulie pentru Gemeni. Gemeni din punct de vedere financiar. As de cupe, 8 de bâte, wow, și împărăteasa, dragii mei, aici la voi e cu abundență, Doamne ajută, și rege de spade. Poate fi un câștig de cauză pentru unii dintre voi dacă ați avut, nu știu, aici poate să fie un proces, că e proces de divorț, că e proces de habar n-am, nu știu, că ați încheiat un act la notariat sau trebuia să bateți o moștenire, nu contează. Tot ce are de văzut cu avocați, cu contracte, cu judecată, da, în cazul în care exista pentru alții dintre voi. Pare că veniți, da, veniți dintr-o perioadă un pic agitată din punct de vedere financiar. 6 luni, aș spune, sau mă rog 6 săptămâni, în care probabil că ați tot alergat în stânga, în dreapta ca să rezolvați ceva. Ați încercat să rezolvați o situație. Ei bine, acum pare că se așează lucrurile, acum pare că veți reuși să soluționați acea problemă cu care v-ați tot zbătut în ultimile luni sau ultimile săptămâni. Și aici avem această imagine de comunicare. Ți se va comunica, rezultatul este benefic pentru tine și aici e cu abundență, e cu câștig de cauză, dacă vorbim despre un proces, este cu ceva stabil, poate fi vorba despre, dacă o luăm pe parte de job, în cazul în care ți-a lipsit un job, aici vorbim despre vei găsi un job, poate fi la distanță sau poate avea legătură cu comunicarea. Sunt oferte mai multe pentru alții dintre voi din care veți putea alege. Putem să vorbim despre proiecte noi pentru alții dintre voi. Începeți acum un proiect pe online, de ce nu, care vă va aduce o poziție, nu neapărat abundență, dar vă va aduce o poziție, o vizibilitate foarte înaltă și o poziție respectabilă poate să fie pentru alții dintre voi. Atitudinea voastră este una foarte conștientă și foarte corectă. Nu văd decât lucruri bune din punct de vedere financiar, așadar totul pare că dă roade în această lună sau începând cu această lună, geamănul se va pune pe picioare din punct de vedere financiar sau își va rezolva din problemele financiare cu care s-a tot zbătut în ultimile luni sau săptămâni. Cam asta este, aș spune, imaginea din punct de vedere financiar. Foarte multă creativitate pentru alții dintre voi, sunteți extrem de creativi. Atenție că mintea voastră e posibil să nu vă lase să creați atât de mult cât să vă ducă într-adevăr la aceste rezultate extrem de benefice. Câteodată mintea noastră ne joacă feste. Gemenii sunt persoane care gândesc foarte mult, sunt persoane care au o activitate cerebrală extrem de, da, extrem de, cum se numește, abundentă, să zicem așa. Creativitatea voastră, pentru că avem imaginea creativității aici și a pusului în cuvinte, da? Creativitatea voastră este la cote maxime în această lună, însă mintea e posibil să fie foarte critică și să nu-ți placă anumite idei pe care îți vor veni așa, într-un fel sau altul, intuitiv. Și e posibil să-ți stai singur
din creativitate. Nu știu dacă neapărat un autosabotaj sau sindromul impostorului, cum se spune. Atenție la minte, da? Nu-ți lăsa mintea totuși să critice fiecare chichiță din ceea ce îți vine ca inspirație să creezi. Nu te frâna singur sau nu-ți lăsa mintea să te frâneze, mai repede spus, nu-ți lăsa mintea să-ți frâneze creativitatea instinctivă care iese din tine, pur și simplu. Împărăteasa este imaginea creației, a creativității, este imaginea gravidei care nici măcar nu se chinuie să se întrebe oare cum se dezvoltă copilul ăla în interiorul ei. Nu, ea pur și simplu ține acea creatură în interiorul ei și o lasă să ajungă la termen. Poate e și o chestiune de timp. Acum, dacă ai creat până acum îți va veni o nouă idee, de ce nu, să faci, să materializezi ceva mult mai palpabil, aș spune. Poate fi și asta. Nu mai am altceva. Doamne ajută! Încercați să nu vă lăsați mintea și să fie foarte, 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 da, cea care vă taie, da, sindromul impostorului. Mă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!